Hai că de te mai joc sau? Hai că am timp să intru pe OBS. Hai, joc. Hai. Nu sta acolo, că te rog. Bun, gata, am dat start recording. Bun. Hai să. Bum. Ok. Ok, să zicem că a fost norocul tău din prima rundă. Ai câștigat și tu o rundă, de fapt două, dar mă rog, asta e viața, mergi mai prost. Un mergi mai prost. Un mergi mai prost. Un mergi mai prost. Hai. Hai meso. Unde ești, mă, frate? Unde ești? Uite, te văd. Sau? Te văd? Mama, a sunat telefonul. Ce te-ai dus, frate? Mama! Ce a fost asta? Ai hack! Ți-ai pus țintă pe AVP. Da. Ți-ai pus țintă pe AVP, nu? Da. Hmm? Nu. Hameso. Ți-ai pus? Acum da. No, please, scoate-ți-o. Nu am roșii, nu ai nicio șansă, adică... Uite-te și tu, please, scoate-ți-o, vreau să fac și montaj. Îți furare pe capilariu. Mi-ai furat și PS-urile, acum nu mai am. Acum am 5 PS-uri. Oh, da. Ba nu, acum am 1000. Mamă, și cum se mișcă, frate, de smooth. Smooth, da, smooth. De când am scos texture streaming-ul, hai. Nu, mă, frate, pe bune acum, vrei să facem și cu scopul, gata. Că cu scopul te bat. Bine. Tragem așa. Ce mă fi mă stil ăsta, nu știu. The stay right here is where we end this.